Bine, ne-am regăsit, dragi prieteni. Trump, după tot spectacolul din China, făcut de către Rusia și Coreea de Nord alături de China, deci cele trei dictaturi, deci Donald Trump, după tot acest spectacol, încă mai crede că poate să discute și să se așeze la masa negocierilor pentru pace în Ucraina, cu Vladimir Putin. Acesta vorbește despre o discuție pe care o va avea în curând cu Putin și despre un dialog bun la telefon cu acesta. Deci, oameni buni, omul ăsta ori este naiv să creadă că poate să obțină o pace cu acest criminal de război, ori îl legitimează, vrea să legitimeze în continuare din adins și astfel să sufle în pânza lui Putin și astfel să ajute regimul criminal de la Kremlin și astfel să ne demonstreze că este Krasnov. În același timp, apar Peskov și cu ceilalți limbrici de la Kremlin care cer, atenție, garanții de securitate și pentru Rusia, nu doar pentru Ucraina. Cum ar veni ca Occidentul să ofere garanții de securitate și pentru statul agresor, nu doar pentru Ucraina, astfel legitimând agresiunea și războiul Rusiei împotriva Ucrainei. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Kremlinul a declarat că garanțiile de securitate ar trebui oferite atât Ucrainei cât și Rusiei. V-am explicat ceea ce înseamnă asta, dar discutăm mai pe larg despre acest subiect. Rușii lansează o rachetă Iskander la o misiune umanitară și susțin că au lansat o dronă. Vedem cum forțele de apărare ucrainene au atacat și au distrus un depozit de petrol din Lugansk, folosit de către ruși. Prezentăm și principalele știri ale războiului din Ucraina în viziunea celor de la Între timp în Ucraina, Meanwhile in Ukraine. Dronele ucrainene ar fi atacat instalații petroliere în regiunea Ryazan din Rusia și regiunea Lugansk ocupată. La final vă prezint hărțile Deep State și ale celor de la Institutul pentru Studiul Războiului, alături de principalele informații oferite de aceștia. Kremlinul a declarat că garanțiile de securitate ar trebui oferite atât Ucrainei cât și Rusiei. Iată-l pe acest seren nevinovat, Peskov, care ne adorme de fiecare dată cu tonul lui calm, de fiecare dată când ia cuvântul. Purtătorul de cuvânt al Kremlinului, Dmitri Peskov, a declarat că atât Ucrainei cât și Rusiei ar trebui să li se ofere garanții de securitate. La urma urmei, care a fost una dintre cauzele profunde ale acestui conflict, războiul Rusiei împotriva Ucrainei. Atunci, de fapt, au început să fie încălcate fundamentele garanțiilor pentru țara noastră. Deci, exact ceea ce vă spuneam, încearcă să legitimeze și să justifice agresiunea, crimele de război și tot prăpădul care l-au făcut rușii în Ucraina în ultimii 3 ani jumătate. Și cumva să scape basma curată, dar eu cred că Occidentul nu va accepta așa ceva. Peskov a repetat încă o dată narațiunea rusă despre atragerea Ucrainei în NATO. El a adăugat că în timpul așezării ar trebui să li se ofere, în timp ce se așează la masa negocierilor, ar trebui să li se ofere garanții de securitate atât ucrainenilor cât și rușilor. Peskov a menționat de asemenea că nu există încă planuri pentru o conversație între Putin și Donald Trump, despre care Trump a vorbit, ce vă spuneam mai înainte, dar potrivit purtătorului de cuvânt al Kremlinului, o astfel de conversație ar putea fi organizată foarte repede. Astfel de întâlniri ar trebui organizate pentru a se înregistra rezultate. Rușii lansează rachete Iskander la o misiune umanitară și susțin că au lansat o dronă. Și avem și dovezi în acest sens, pentru că lucrăm cu dovezi.
Cioloveci au lansat un atac cu rachete balistice asupra unui grup umanitar de geniști civili care lucrează în regiunea Cernihiv. Videoclipul atacului a fost publicat de Ministerul Apărării din Rusia. Imaginile filmate cu dronă, distribuite de ruși, arată un convoi de microbuze și SUV-uri albe, fără niciun semn sau atribuite militar. Iată despre ce este vorba. Acest grup a fost lovit de o rachetă Iskander-M. Rușii au susținut că ar fi distrus un centru de lansare și control al dronelor. Și întreaga poveste las link în comentarii pentru că nu avem timp de minciunile și de dezinformația rusească, doar o menționăm. Forțele de apărare ucrainene au atacat un alt depozit de petrol în Lugansk. Ia să vedem cum arde. Iată. Da? Și trecem la principalele titluri de presă din presa ucraineană, din evenimentele care au avut loc în viziunea Meanwhile in Ukraine. Liderii Europei s-au reunit la Paris pentru o reuniune cu miză mare. Coaliția voinței sau a celor dispuși să ajute Ucraina, în timp ce Rusia a escaladat presiunea asupra Ucrainei cu drone și rachete peste noapte. Discuțiile au variat de la desfășurarea unei forțe internaționale de reasigurare la extinderea sprijinului pentru atacuri la distanțe lungi, în timp ce forțele ucrainene au atacat active militare cheie rusești și infrastructura de alimentare cu combustibil din spatele frontului. Dronele ucrainene au declanșat un incendiu major la un depozit de combustibil din Lugansk, v-am arătat mai înainte imaginile, perturbând logistica care alimentează unitățile de pe front ale Rusiei și agravând penuriile existente de combustibil în întreaga regiune. Zelensky s-a întâlnit la Paris cu trimisul special al SUA Steve Witkoff pentru a coordona următorii pași privind protecția apărării aeriene și capacitățile de atac pe distanțe lungi. Kievul a propus de asemenea Washingtonului un format special pentru a proteja cerul ucrainean, reflectând urgența contracarării barajelor nocturne de drone rusești. Danemarca va găzdui producția de combustibil pentru rachete cu rază lungă de acțiune Flamingo de producție ucrainene, asigurând un element critic al lanțului de aprovizionare pentru operațiunile susținute de atac la mare distanță cu rază lungă de acțiune. Știm că rachetele Flamingo au o rază de acțiune de până la 3000 de kilometri. Rachetele ucrainene Flamingo au lovit o bază FSB din Crimea ocupată, avariind cel puțin 4 aeroglisoare rusești, degradând mobilitatea inamicului pe coasta peninsulei. Avioanele de luptă din detașamentul de asalt cu scop special Lazar al brigăzii 27 Pechersk au distrus un sistem rusesc de apărare aeriană S-300V pe frontul din Zaporojie, o lovitură pentru acoperirea locală de apărare aeriană rusească. Brigada 45 artilerie ucraineană a detonat stocuri de muniție de câmp rusească cu o lovitură de precizie, probabil HIMARS, reducând capacitatea rușilor de a bombarda susținut. Regimentul 429 de drone Ahile a lovit ținte din regiunea Belgorod din Rusia, distrugând un vehicul blindat Titan, camioane și grupuri de echipare, o dovadă a razii de acțiune tot mai mari a Ucrainei în ceea ce privește atacurile în adâncime. Operatorii din batalionul de grăniceri Phoenix au distrus un tank rusesc, o piesă de artilerie și un sistem robotic terestru în regiunea Donetsk, demonstrând tactici eficiente. Elementele de asalt ale brigăzii 3 au curățat pozițiile rusești din zona industrială Ritkodub, din Liman, de pe axa Liman, îmbunătățind postura tactică a Ucrainei. În delta Niprului, brigada 40 de apărare a coastei a distrus o embarcațiune rusească încărcată cu personal, complicând mișcările inamice pe râurile ucrainene. Și, bineînțeles, vedeți toate celelalte titluri, nu o să vi le prezint că sunt foarte multe, din cadrul știrilor prezentate de către cei de la Meanwhile in Ukraine, între timp în Ucraina. Trecem la hărțile Deep State,
pentru a vedea dacă au existat modificări pe fronturile ucrainene. Vedem că în zona Herson situația este stabilă. În partea de sud a Zaporojie, a regiunii Zaporojie, vedem că rușii au reușit un avans la vest de Novopokrovka, așa cum se observă în această imagine. Este vorba, zic eu, de aproximativ 5 km pătrați pe care rușii au reușit să îi ocupe în ultima zi. Vedem că, din fericire, lucrurile sunt stabile în celelalte părți ale regiunii Zaporojie. Dăm un ochi și pe zona Pokrovskului și vedem că nu există modificări ale fronturilor în ultimele 24 de ore, ba mai mult chiar în ultimele 3 zile, așa cum se poate observa din această imagine. Vedem doar că s-a înverzit acest spațiu ocupat de ucraineni care au încercuit cuceri Iarul, ceea ce înseamnă că frontul este foarte, foarte stabil și nu are cum să fie modificat de către ruși. De asemenea, dacă dăm un ochi mai la nord de Sloviansk și Kramatorsk, între Kupiansk și Sloviansk, vedem că rușii au reușit să avanseze destul de semnificativ și vedem că este vorba despre un avans de aproximativ 10-12 km pătrați la sud de Zelena Dolina, așa cum se poate observa în această imagine. Rușii au mai reușit avansuri în zona Kupianskului, undeva la, aș estima eu, tot așa la un 10 km pătrați, încercând să prindă în acești clești Stepova, Novoselivka, așa cum se poate observa din această imagine. Deci până acum rușii, în ultimele 24 de ore, au reușit un avans de aproximativ 30 de km pătrați, un avans semnificativ, aș spune, care merită menționat. Adică noi nu ascundem adevărul așa cum încearcă să facă, să dea impresia și să ne pună această vină unii dintre putiniști. Noi discutăm cu hărțile pe masă, ceea ce știm, asta este, rușii au avansat în data de 3 septembrie, aproximativ 30 de kilometri pătrați. Pentru că, așa cum vom vedea, în zona Vovceanskului și în zona Kurskului, mai precis în regiunea Sumă, da? N-au existat modificări ale fronturilor, așa cum se poate vedea din această imagine. Trecem la o veste foarte, foarte bună. Rușii, într-adevăr, avansează, folosesc foarte multă carne de tun, dar ucrainenii macină continuă forțele rusești și au pus mare preț pe industria petrolului rusească, care este măcinată încet, încet, pentru că această industrie finanțează efortul de război rusesc. Forțele de apărare ucrainene au atacat azi noapte una dintre cele mai mari rafinării din Rusia. Vedem în această imagine cum arde. În noaptea de 4 spre 5 septembrie, sistemele fără pilot ale forțelor armate ucrainene au lovit rafinăria de petrol din Ryazan. Anunțul a fost făcut de comandantul SBS, majorul Robert Brody. Rafinăria Ryazan este una dintre cele mai mari 4 rafinării din Rusia, cu o capacitate de 17,1 milioane de tone de combustibil pe an. Robert Brody a raportat că atacul a fost efectuat de regimentul 14 SBS în colaborare cu SSO și GUR. În plus, în această seară, unitățile regimentului 14 SBS au atacat depozitul de petrol din Lugansk, ce v-am prezentat imagini mai înainte, în teritoriul ocupat temporar al Ucrainei. După cum v-am prezentat ieri și au relatat și cei de la Army Inform, în cursul lunii august, unitățile
forțelor de sisteme autopilotate ale forțelor armate ale Ucrainei, în cooperare cu alte componente ale forțelor de apărare ale Ucrainei, a efectuat 17 atacuri asupra infrastructurii de petrol ale Rusiei, distrugând practic industria de rafinare rusească. Și o să vă mai las și aceste imagini, pentru că mi se pare foarte sugestiv. Ne arată această animație cum au atacat în timp ucrainenii aceste rafinării și aceste spații de depozitare foarte importante ale Rusiei în decursul lunii august, distrugând, nimicind 17 dintre ele. Vedeți în această imagine cum apar rând pe rând rafinăriile vizate de către armata ucraineană, care a demonstrat și demonstrează în continuare că are capacitatea de a viza nu doar armata rusă, ci și industria de petrol rusească. Trecem la ziua 1290 a războiului din Ucraina. Și ne vor referi la pierderile rusești pentru ultimele 24 de ore. 810 militari ruși au pierit, alături de 2 tancuri, 2 vehicule blindate de luptă, 50 de piese de artilerie, un lansator de rachete și un mijloc de apărare antiaeriană. Vedeți lista cu pierderile rusești în această imagine. Și la final vă prezint, pentru că a reapărut într-un format elegant, modern, a reapărut analiza Institutului pentru Studiul Războiului, evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 4 septembrie 2025 cu principalele informații. Coaliția britanică și franceză a voluntarilor și președintele Zelensky s-au întâlnit la Paris pe 4 septembrie pentru a discuta posibile viitoare garanții de securitate pentru Ucraina, care vizează asigurarea unei păci juste și durabile. Macron a afirmat că o armată ucraineană puternică trebuie să fie în centrul oricăror garanții de securitate postbelice. Acesta a declarat că 26 de state au convenit oficial să formeze o forță de reasigurare ca parte a unor garanții de securitate pentru Ucraina postbelică. Kremlinul continuă să respingă în mod explicit orice trupe străine pe teritoriul ucrainean ca parte a garanțiilor de securitate postbelice. Coaliția voluntarilor a subliniat de asemenea modalități prin care statele care nu sunt capabile să desfășoare resurse terestre, maritime sau aeriene pot participa la garanțiile de securitate pentru Ucraina postbelică. Coaliția a discutat de asemenea cu președintele Trump sancțiuni suplimentare împotriva Rusiei ca parte a eforturilor coordonate occidentale de a refuza Rusiei finanțarea războiului său împotriva Ucrainei. Bancherii ruși continuă să-și exprime îngrijorarea cu privire la economia rusă aflată în continuă stagnare. Și la final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și vedem în această imagine axa nordică cu regiunea Sumă, vedem regiunea Harkiv, Lugansk, Donetsk, Kostiantinivka, Dobropilea, Dniepropetrovsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!